să-i filmez și adaugurile. Strângere aici, uite, asta e strângere. Și o exfoliază. Deci asta e strângere. E strângerea între asta și asta. Acolo strângere. Ce nu e aici? Păi dacă asta vine pe interior la pansol și asta vine pe exterior. Aici este în regulă cu adaosul, da? Din cauza la exfoliere, la strângere de la postul 2 de aici, uite, apare chestia asta. Și ar mai trebui să umple în rază. În raza asta. Să îngeacuzele, nu? Să mânească raza, să aibă unde să roleze. Deci de mărit raza acolo, da? Da. Și aici mușca asta ascuțită și să nu fie strângere așa de mare între ăsta și ăsta. Și când s-a putut, ăsta rămâne pe loc și ăsta merge în jos. Deci se duce cu piesă cu tot de jos, se face răsfrângerea. Și acolo e strângerea mare. De exfoliază zincul și pe interior și pe exterior. Eu mai fac o demonstrație ca să vadă. Dacă n-ar fi exfolierea asta de la postul 2, n-ar apărea nici acolo. Uite, vezi? Exfolierea pe exterior și exfolierea pe interior. Deci strângerea este mare aici. Dacă nu ne-ar apărea exfolierea asta, automat n-ar mai apărea nici chestia de a pronunța. La postul 2, între astea și asta este strângere. Prea fix, e prea fix. Uite, acum raza este bună. Vezi? Dacă ar rămâne așa, ar fi minunată. Dar după aia la postul 3, neavând unde să răsfrângă, ea vine ăla și îl apasă.